Salutare lume și bine v-am găsit la episodul 5 din Minecraft Let's Play, da. Pentru ce puteți vrea să vedeți că am avut o mică problemă cu episodul 5. Asta e 5, da. Nu mi s-a auzit nimica în el și am șters de tot. Așa că am să vă povestesc ce am făcut în acel episod. Păi, am terminat jumătate de podea și am mers puțin la minerit, n-am găsit decât niște coal și în rest nimic special. Bun, trebuie să terminăm podeaua în episodul ăsta și să continuăm ce am făcut în episodul trecut. 12. O să-mi ajungă, dar măcar să fie cât mai cizelat. La fix. Bun, toporul am la minim, mă duc să fac câteva cumpărături. Groapa asta cu la vită nu mai e stupată. Lasă aici. Oricând o să fie folositoare, dacă nu scad în ea. Bum, bam. Cred că o să-mi ajungă atâtea. 4 18 20 20 trebuie 21, dar n-am cum să fac una dintr-una în aia. Bună, deci las așa. Greu cu matematica, domnie. Greu. Ba, nu. Da, 18 se putem împărți la 3. Da. Hai! Da, și aș vrea să vă întreb dacă vreți să mă apuc din joc gen Most Wanted sau nu știu ce joc mai ziceți voi. Puteți să-mi lăsați într-un coment la acest video. Și eu să încerc să-l joc. Bine, o să-l joc prima dată de față cu voi, o să încerc mai întâi ușor, ușor. Deci încă mai am nevoie de astea. Lava. Hai să iau mai multe, totuși. Când o să fie nevoie, o să fie nevoie. Ah. 40 o să mai ajungă. Insomn și vreau ceva dulce. Și mai întâmplă la ciocolata. Yay. 42 o să mai ajungă. Trebuie să fac și să mă îndrept în sus spre acoperiș.
Asta nu cred că se va întâmpla în acest episod. Ah. În acest episod voi termina casa. Nu-mi pasă. Stai că n-am nisip. Dacă n-am nisip, înseamnă că nu o să am geamuri. Dacă n-am geamuri, înseamnă că nu pot să termin casa. Dacă nu termin casa, înseamnă că trebuie să mă duc iarăși la făcut rost de lemn pentru să le bord acoperiș. Că o să mă duc încolo. Yay. Dale din lemn de ștejar. La fix. Bun. Și am terminat podeaua. Yay! Umțe. Deci o să am nevoie de lopată, mult nisip. Nu mai te fac. O să le care lemnului. Yep. Molidul care. Ăla-i molidul, nu? Am nevoie de ceva de mâncare. Mâncare. Nu, n-am aici. Ok, atunci mergem să facem rost de mâncare. Oh. Salut, băcuță, ce mai faci? Frumos. Vacă bună, domnie, vacă bună. Ok, și mâncarea asta. Cred că o să-mi ajungă pentru moment. Ok. Asta e lemn de molin, nu? What the fuck? Când am făcut asta aici? Da, când strângeam lemn. Ok, deci asta e. Copaci ăștia înalți. Să am nevoie. Dacă tu ai vreo 10 copaci din ăștia, cred că o să mă ajung. Și copacul ăsta. Scuze, copacel, te voi tăia. Un stric și 34 să-mi ajungă. Fac de 5 în sus. Una, 2, 3, 4, 5. Auci. 1, 2, 3, 4, 5. Fuck. Le văd după aia. 1, 2, 3, 4, 5. Unu, 2, 3, 4, 5. Unu, 2, 3, 4, 5. Deci nu are de fiecare dată până la 5. Ok, și mai este 2. Și pe aia trebuie să pun să le băg fix pe acolo.
1, 2, 3, 4, 5. Ok, am terminat. Așa. Oh, fuck. Trebuie să dorm. Și nu mai am nici mâncare. Fuck, damn it. Asta mai trebuie să dau acum zi de moști. Bă, sunt pe normal? Da. Hai, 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 hai. Hai. Așa. Gâhâișcă, frăpă. Am dormit, trebuie să fac rost de hrană. Bun, ție. Trebuie să fiu atent. Da, atent. Mori. Așa. Cum? Ah. Credeam că nu dai nimic, fac-o. Ok, acum ce am de făcut? A, da. Slaburi. Nu știu să fie mai complicat. Fuck. Lag. Ah, super, poți să apăs pe el. Ok. Cum ați văzut cum ajung acolo sus. Oricum. Oricând am pământ la mine. Fuck. Știu bine să calculez astea. Deci sap cu mâna nu știu. La milenie. Ah! Nu am cum să... Deci trebuie să fac rost de nisipă. Dar nu fac eu rost de nisipă acum. De mult nisipă. Deci am nevoie de lopata asta. Și nu mai am... Scuze. Cum să mă duc să văd? Stați să-mi scriu astea. Și n-am pixel lângă mine, nu? Tipic. Super, super fain. Asta o să eu cel mai mult. Să mă uit datele de la cocioapa mea. Cum fac? Și nici n-am telefon la mine. Bun. Sec. Datele de la cocioabă. 292 72 22. Așa, mereu aici. Ok, F3. Și acum am pornit. Mai trebuie să fac rost de mâncare. Am nevoie de mult nisip.
3. Cred că o să mergem pentru moment. Așa, nisip. A, dar avem aici. Nu prea mult merge. De ce nu vorbesc? Nu știu. Da, deci video stau dracam prea mult. Și sper că nu v-am plictisit. Cred că m-am plictisit. Ok. Așa. Dar de ce mă arunc înapoi? Nu știu. Deci dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, dați like la mine și la Andrei Biliuții. Ce să mai zic, să dați like la pagina mea de Facebook Frozen Mihai. Nu știu, m-am uitat pe ea de ceva timp. Nu am nimic nou. Plus, na, știți voi, celelalte, subscribe și cele care le-am mai spus. Bun. Termin faza asta și plec. Sper că acest video să nu se fi întâmplat la fel. Și nu se întâmple. Da, am ceva. Cred că aici o să fie rezerva mea din sip. Da, gata, deci s-a terminat episodul ăsta. V-am spus tot ce aveam să vă spun. Unde-i dracu am ajuns? Bun. O să mă întorc acasă. 2 securi ceva. Aleluia. Trebuie să pun fiert. Dar cam atât. Ne vedem în episodul viitor, cum am mai zis și acum 10 secunde. Bye bye.